Salutare tuturor, mă numesc John Cristian Mihai și astăzi am aici o grămadă de chestii. Stai așa. Că e mai bine. Am aici o grămadă de chestii cu cuburi rubice, o grămadă de chestii din astea. Și astăzi voi face, după cum cred că v-ați dat seama, 10 trucuri cu cub Rubic. O să fac un pic de curățenie acum. Bun, gata. Am aici curățenie și hai să începem cu primul truc. Bun, am aici un cub rezolvat, da, un cub rezolvat și fiți atenți. Aici s-au transformat în mai multe cuburi, uitați-vă. Wow, super tare, super tare. Unde sunt? Punem aici cuburețele. Bun. Hai să revin cu trucul al doilea. Bun, al doilea truc, iată. Am aici un cub nerezolvat pe toate părțile, da? Uitați. Dar scutur. Da, doar scutur. Și el dispare. Uitați. Nu este nimic aici. Am aici un cub nerezolvat. Și fiți atenți. El acum este rezolvat pe toate părțile. Fiți atenți. Următorul truc. Am aici, uitați-vă, un cub Rubic nerezolvat. Trucul ăsta cred că l-ați mai văzut la mine pe canal, l-am mai făcut în câteva videouri, dar n-am putut să nu-l includ și pe acesta pentru că, da, este un cub normal, dar fiți atenți. Cât de repede pot eu să-l rezolv, fiți atenți. Iată, este rezolvat. Același cub Rubic. Am aici, apropo, aceste trucuri de magie sunt multe dintre ele le-ați mai văzut la mine pe canal și dacă vă uitați la ultimele videoclipuri, la primele videoclipuri ale mele, printre primele sunt aceste trucuri cu cubul Rubic. Deci, dacă vreți să le vedeți și pe alea, așa, bun. Am aici un puzzle și hai să vedem dacă pot să asamblez. Deci așa. Asta este așa. Și așa. Gata. După cum puteți observa, aici în mijloc este un cub alb, da? Gen o față de cub Rubic alb, nu? Da? Ok, fiți atenți, da? Iar acum o să refacem acest puzzle, da? Doar că ăsta că ăsta n-are loc aici. Să las și ăsta aici un pic, da? Vreau să fiți foarte atenți ca să nu mișc aici, da? Nu este absolut nimic înăuntru. Fiți foarte atenți, nimeni să nu facă nimic aici, da? Ok? Perfect. Hai să vedem. Deci, refacem puzzle-ul. Ăsta vine aici. Ăsta vine aici. Și ăsta aici. Și aici în mijloc, unde este cubul? Păi țineți minte că v-am zis ca nimeni să nu umble aici. Așa. Este perfect, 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 perfect. Este cu această cutie galbenă. Vechi. Hai să vedem cele mai vechi. Nu mai pot. Pe care ați mai văzut într-un video. Și un cub Rubic, da, o să nu mă uit să pun această culoare și acum închid, da, nu am văzut absolut nimic. O să duc la spate și acum o să ghicesc exact ce culoare este aici.
este portocaliu. Și uitați-vă că vedeți? Este portocaliu. Da, nu este deloc marcat, nu are nimic care să pot eu să-mi dau seama. Nu, și puteam să dau și cuiva să pună, dar n-am avut pe nimeni. Bun, nici ăsta nu este chiar legat de cubul Rubic, dar are aceste culori ale unui cub Rubic, deci da, fiți atenți. Pe ambele părți, stați un pic, se regleze eu aici. Bun, deci fiți atenți, da? Da? Pe o parte, pe cealaltă, absolut nimic, da? Asta. Perfect. Și acum o să spunem un număr. Să zicem că numărul 4, da? 1, 2, 3, 4. Este roșu și fiți atenți. Tot s-a transformat în roșu. Și pe o parte și pe alta. Bun. Hai să continuăm. Uitați cum levitează, uitați-vă, levitează acest cub Rubic, vedeți? Vedeți? Cum? Cum e posibil așa ceva? Cum e posibil? Scrieți în comentarii cum e posibil. Iată, am aici un cub Rubic, vedeți? Uitați-vă câte... Cum? De ce nu pot să-l iau? E o imagine, uitați-vă. E o imagine fix așa, pe aceeași temă și la fel se face și celălalt truc. Uitați-vă, uitați-vă. E o imagine care, dacă o ajustăm așa, ia uite, ia uite, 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 uite. Ia uite și ne îndepărtăm un pic cu camera. Pare că e un cub Rubic, dar de fapt e doar o imagine. Și cam astea au fost și trucurile de magie. Nu uitați, dacă vă place magia și ceea ce fac, abonați-vă și dați like, pentru că este foarte, foarte aproape. Mai avem nevoie de un singur abonat să facem 20 de abonați. Și credeți-mă că am pregătit un challenge și un truc de magie explicat acolo, foarte, foarte tare. Deci apăsați acum pe butonul de abonare și dacă tu acum apeși toate aceste două chestii, dacă tu nu ești abonat și apeși acum pe butonul de abonare, voi filma și voi posta aceste videouri chiar în curând. La revedere!